Salutare toată lumea, sunt de Paul și astăzi facem un nou videoclip alături de vărul meu. Are și el un canal de YouTube, se numește The Lion. Sper să dați un subscribe și la el și nu uitați să dați în primul rând subscribe la mine și să dați un like la acest videoclip. Să începem! Salut! Hai! Mi-ai punit-o? Da. Hai, deci, acum el îmi va pune... Deci, stați un pic, trebuie să începem, facem un Q&A. Da, am lăsat niște întrebări pe Facebook, mi-au răspuns câțiva colegi de-ai mei, dar vom pune și noi unul altuia și să vedem cum va ieși. Și nu uitați să dați un să like. dați un subscribe și un like la acest videoclip și nu uitați să dați și lui un subscribe. Face treabă destul de bună, are 25 de abonați și măcar să ajungă și el așa la 40, 35, Da. În fine, el are un YouTuber de 5.000 de abonați. Dați un subscribe și la el, cum îl cheamă? Boghi HD. Boghi HD, îl găsiți, care are 5.000 de abonați. În fine, a făcut și cu el videoclipul. Da. Hai, zi. Deci, în primul rând, ce alege dintre fotbal și cânta? Între fotbal și cântam, aleg fotbalul, deoarece este un sport mult mai de treabă. Poliția, hai să zic. Poliția, așa. Este un sport mult mai, nu știu cum să zic, mult mai frumos. Îți dezvolți anumite abilități și, da, aleg fotbalul. Atât cum e? Ce alegi dintre canalul de YouTube și o pereche Adidas Nike, zicem? Numai canalul de YouTube, pentru că acum mi-am creat o familie. Adică toți mă urmăresc, toți îmi dau like, putem lei. Lei Da, și lei. leuțu. Da. Cine a face de fără leuț, adică da. Acum pune tu mie, deci alegi canalul de YouTube. Da. Ok. Deci, unde, deci, ai fost la mare. Am fost, da. Aici avem în spate un râu, în spatele nostru. Poate să facem și un vlog. O să facem și un vlog, da. Deci, avem un râu. Ce alegi aici când mergi aici la râul acesta sau la mare, unde distracție de aici, te distrezi cu precenii și cu tot. Cu precenii, da. În fine. Păi, să fiu sincer, îmi plăcea și aici. Numai că nu era ca la mare soare, pentru că aici nu veneam vara. Și chiar dacă veneam vara, nu era foarte soare, era doar cald. Pentru că acolo, de câte observați, sunt brazi și tot felul de copaci. Și soarele intra în ei, adică nu venea pe noi. Deci aleg la mare pentru că, da. Acum eu spun și eu. Ce alegi între grădiniță, între grădinița când am fost cu tine în clasă și școală? Ce alege? Normal, pentru grădinița, n-am teme, n-am tot felul de căcaturi și n-am teză, n-am nimica. Deci nu mult mai ok grădinița. Da. Așa, rămâneți cu licența grădinița. Acum îmi pune el una și după aia eu îi pun una și cred că încheiem videoclipul și după aia facem vlog. Nu uitați să vă uitați și la vlog. Aveți link în descriere. Deci, ce alegi între Paște și Crăciun? Între Paște și Crăciun? Păi să fiu sincer, amândouă sunt la fel de importante pentru că, na, așa trebuie să le știe orice om, la fel de importante. Numai că îmi place mai mult Crăciunul, deoarece mai sunt 2 luni de la Crăciun și este ziua mea. Astăzi suntem în 5 ianuarie și pe 13 februarie este ziua mea. Și cred că aleg Crăciunul, deși este foarte frumos și de Paște, pentru că sărbătorim învierea Domnului Iisus Hristos, dar este mai frumos Crăciunul, după părerea mea. Deci eu aleg Crăciunul. Acum eu îi voi pune lui singura întrebare din acest videoclip care va mai fi și după aia edităm videoclipul și ne punem un vlog. Hai! Ce alegi între Adidas și Nike și Adidas și Adidas? Așa alege Adidas și Nike, pentru că dacă ar fi un clasament așa, Adidas ar fi Puma, Nike, Adidas. Deci, părerea mea e Nike. Nike, Adidas, Puma, dar în fine, nu contează. Fiecare părerea. Da. Aici am încheiat videoclipul, oameni buni. Sper că v-a plăcut și nu uitați să dați un like și un subscribe și să dați un subscribe și la canalul lui. Ne vedem într-un alt videoclip. Salutare! O să tai multe.